624 de cadre medicale s-au vaccinat până astăzi, din ziua în care a început campania de vaccinare în județul Mehedinți. Până în acest moment nu au fost raportate reacții adverse, iar acest lucru se pare că va spulbera o parte din scepticismul cetățenilor, care spun acum că nu vor sau că nu sunt încă hotărâți să se vaccineze. Până în prezent, în România au fost vaccinate împotriva COVID-19 peste 41.000 de persoane, dintre care peste 16.000 au primit serul numai în cursul ultimelor 24 de ore. Este un record înregistrat de când a început campania pe data de 27 decembrie. La nivelul județului Mehedinți, până în acest moment au fost vaccinate 624 de cadre medicale. În ultimele 24 de ore, în județul Mehedinți au fost vaccinate 225 de persoane la următoarele centre de vaccinare. La Spitalul Județean de Urgență 170 de persoane, la Spitalul Municipal Orșova 20 de persoane, iar la Spitalul Județean Baia de Aramă 35 de persoane. Numărul total de persoane vaccinate în județul nostru în acest moment este de 624. Totodată, în acest moment, 111 persoane sunt internate, iar 260 sunt izolate la domiciliu asimptomatice. 26 de cazuri de îmbolnăvire cu SARS-CoV-2 au fost înregistrate în ultimele 24 de ore. Situația epidemiologică din județul Mehedinți este următoarea. 385 persoane se află în carantină la domiciliu sau la locația declarată de aceștia. 111 persoane sunt internate, 260 persoane sunt izolate la domiciliu asimptomatice. În ultimele 24 de ore, în județul Mehedinți au fost confirmate COVID-19 26 de persoane. Precizăm că rata incidenței cumulative COVID-19 la 1000 de locuitori în județul Mehedinți este de 1,14.